tot nu mai stare un episod. Eu nu vă aud, poate voi mă auziți. Jucăm Agario, server privat, câțiva boți. Da, știu că mulți vrea să aibă un server de ăsta. Să-mi lase. Deci da, o să fac niște clipuri să vă învăț cum să faceți un server. E destul de simplu, dar bine, unii dintre voi nu știți, m-am uitat așa, mi-a explicat asta un băiat. Deci da, cred că asta va fi episod bun, adică mai șmecher ca toate celelalte. Suntem niște bile mari. Ia mă, nu pot să mă mănânci tâmpit. Asta vrea să mă mănânce. Hai mă, mai mănânci. Hai, mănâncă-mă, mănâncă-mă. Aoleu, la naiba. Deci da, o să avem aici o comandă kill alert. Uitați, s-a oprit asta. Oh, nu, oh, nu, mamă, ce mare! Ce repede s-a făcut la mare! Voi! Și zic că mai zice că e în top 1 botunul, de el nu e top 2. Ia mă să te mănânc pe tine. Aici o să-i mănânc pe fraieri. Unul dintre mine, nu știu câți de mulți vă uitați la mine. Server privat e tare, să-l ai, dacă l-aveți. Hai să venim aici. Dacă mă pentru dacă v-a plăcut să-l stătălea, nu vreau să-l